Zi importantă mâine în Statele Unite. Congresul american se pregătește pentru cel mai important eveniment politic de la schimbarea administrației încoace. Marți începe judecata de după mandat al lui Donald Trump. Un alt fel de proces, dar tot atât de pasional pe cât a fost și transferul de la Casa Albă. Vorbesc despre acest subiect cu Bogdan Nicolae. Bogdan, bine te-am găsit. Care este miza procesului de impeachment al lui Donald Trump, având în vedere că el și-a încheiat mandatul? Cred că este în primul rând legată de viitorul politic al lui Donald Trump. Există discuții dacă el ar mai putea să fie în măsură să conducă Statele Unite ale Americii și mai ales dacă ar putea să se schimbe față de mandatul pe care l-a avut din 2016 în 2020. Care este apărarea pe care și-a format-o Donald Trump și cine îl apără de fapt pe el? Donald Trump și avocații lui au încercat în repetate rânduri să conteste dreptul Congresului de a iniția o asemenea procedură, mai ales în condițiile în care era evident că mandatul lui urma să expire și în momentul de față, având în vedere că nu mai este în funcție, este principalul lor argument. Susțin că nu mai au o bază, cei din Partidul Democrat n-ar mai avea o bază legală constituțională pe care să o folosească în continuarea procedurilor de impeachment. Pe când am putea vedea, Bogdan, un verdict în acest proces și ce ar însemna el în ideea în care Donald Trump ar fi și ea condamnat? Cred că nu mai devreme de o săptămână. Ambele părți au cam 12 ore la dispoziție pentru a expune acuzarea și apărarea. Democrații sunt 9 reprezentanți din Camera Inferioară a Congresului care vor prezenta aceste acuzații. De partea cealaltă, Trump și avocații lui vor încerca să combată toate argumentele democraților, dar cred că mai devreme de o săptămână nu vom ști. Dacă în cele din urmă Senatul din Congresul American va da un câștig de cauză democraților și va spune că fostul președinte Donald Trump trebuie să fie să poartă consecințele faptelor și declarațiilor sale, ar trebui să urmeze o altă decizie care să împiedice efectiv ocuparea oricărei alte poziții oficiale de către Trump de acum înainte.